Dacă am, da. Niciodată să nu te întrebi ce poate fi mai rău de atât. Nu întotdeauna ne iese totul așa cum ne dorim. Ne-a crăpat iarăși furtunul de la Lichidu Servo, ne-a urmărit norii pe tot traseul și am tăvălit drona în singurul copac din apropiere. Noi suntem Ana și Chivi, iar împreună am pus bazele proiectului Transhumant. Călătoriile noastre au fost și vor fi o continuă aventură atât în expedițiile noastre cu patrolul, cât și la concursurile unde ducem mereu Toyota la limită. Trăiește alături de noi și experimentează aventuri pline de peripeții care te fac să simți că trăiești. Apasă butonul subscribe și alătură-te aventurilor noastre săptămânale. Bună dimineața și bine v-am găsit la un nou episod marca Transhumant. Înainte de a începe, vrem să mulțumim sponsorului nostru DMS Auto 4x4.ro, care ne susține cu piese și accesorii de off-road și overlanding. După cum ați văzut în ultimul episod, noi suntem acum pe plaja din Gipe. Am fost un pic alungați de pe această plajă din cauza vremii, chiar dacă acum ploaia s-a oprit sau este un pic mai măruntă. Soarele în continuare stă ascuns după nori, nu putem face baie în mare, nu putem sta nici la plajă. Așa că trebuie să ne mutăm în altă parte, sperăm noi într-un loc cu soare. Noi acum ne îndreptăm spre Berat, urmează 3 porțiuni de off-road, una de 20 de km, una de 35 și una de 77, deci ar fi destul de mulți kilometri de off-road. Printre aceste secțiuni este intercalat puțin asfalt. Noi vom vedea, în funcție de cum ne întindem pe drum, câți kilometri vom face. Deci nu avem un plan concret despre locul în care vom campa de seară. Bine, vine și o mașină din față. Mă uităm ce ciudat ne-a dus mai întâi spre sud ca să luăm mai de dreptul în sus așa. Așa aveam track-ul, adică nu știu dacă mai era ceva trecere. Mai era ceva trecere? Nu știu să fie. Recomandări de-astea pe internet să pui mai mult timp, că sunt drumurile înguste, se merge încet. Gata cu distracția. Are gata, că acum a început. Aceeași zeamă, același servo, același furtun, aceeași distracție, puțin mai în pantă în schimb. Măcar lumea se poate bucura de o priveliște cu adevărat uimitoare. Doar ce intrasem pe drumul mai accidentat de 17 km până la cel de 70 care urma să vină. Iaurt normal. De la cum au venit, nu? Curva, mă. Dacă nu vă descurcați, mă chemați, da? Da. Dar ăsta pute așa, lichidul ăsta? Spate, da. Are miros, nu pot să-i că pute, Ăsta nu e? miroase cumva necăcios, totul nu ăsta tare, spart dar partenere? necăcios. O ieșit, nu s-o spărt. Pentru că e scurt și se întinde, știi? Auzi, dar dacă îți mai dau un colier, Că ori punem altul acum. bine, să-ți mai dau. Mai iese Asta unul. cum să-ți mai dau e... Dacă am, da. A? Ai pe aici sau... Păi și de aici că e scurt, dar noi putem să-i punem ăla la ant. Hai, punem ceva. Ca să nu mai fie așa scurt. Păi ați luat? Dar e de la cu o inserție. Cum adică cu o inserție? Nu e de presiune. Dar aici Deci ăla oricum ține 10 bari. Și ăla. Păi, nu știu câți bani o fi aici. Și acum când am intrat pe drumul ăsta, îl întreb pe Chivi, zic cât mai avem și zice exact 17 km și când am văzut drumul zic da, în gândul meu să E țină. bine, da. 100 de metri mai târziu. Ba bum. Simți că devine putincios în fața volanului, nu? Așa se simte. Da. Și la un dat zice e gata.
Zic că e gata iară. șocurile mai tare. Deci e bolnaviară un pic. Oi, peste tot. Ce are? Nu mai are. Un pic nu mai este rughim. Da. Îl dau, știi că el poate să măsoare după ce femeie e ea, știi? Știi? Ia, te rog să... Așa. Stați un pic, doamnă, că dumneavoastră sunteți mai tinerică. Am avut acum 2 săptămâni una mai grasă. Și aia avea degetele cât bocancu. Un șecolier pentru Am găsit. degetele mai Avem- subțiri. Deși la mine pare că nu e nimic, găsesc tot timpul câte ceva. Ia vezi partea de mai bună asta. Aoleu, nu intră? Ba, intră și intră foarte bine încă. Intră că e de 10. E, na. Ia încearcă. Cât să mai intre partenere? Nu mai intră, moșe. E bine. Nu mai intră. Te rog. Dar vrei să mă murdărești și eu, atâta tot ai încercat să faci, nu? Uite, mușe de la gaură cu... cu ulei. O lubrefiere bună nu strică niciodată. Nu-i furtună. Da, coli... Ah, ai băgat. Mi-am adus aminte. Cum era? Oricum, mașinile astea, uleiul, bag de seama că îi face foarte bine, cum mai... Păi pe partea, mi-a curs cutia de casta de direcție, pe partea unde a curs casta de direcție, e impecabil, n-are grande rugină. Aici e tot cop. Vezi? Poate să iei furtunosul să-l bagi pe acolo, așa roată, Da, da. până aici. Sigur să spargi acolo. Mai Acolo curgă îl și tai odată. Și ăsta e restul furtunului? Sperăm să nu avem nevoie de el. Îți dai seama dacă aveam șuruburi câte trebuiau desfăcute. Da. Aș pune să iei de la șurubul de la cu floricel. Cu fluturaș. Da, fluturaș de floricel, fluturaș. Și de tot atâtea sculețe, nimic. E patent, atât la tine. Sârmă și... adică nu sârmă. Ați învățat, da? Cum se schimbă furtunul de la lichidul servo, nu de alta, dar a treia oară nu mai filmez. N-ar avea noroc. În copacul a căzut în tufaia mai jos. Ce, să poți pute licele? Păi cred că a buzuit un pic și s-a ciupulit un pic în frunte. Da. Și în... Că eu tocmai urmăream cu aparatul să-i fac poză, nu știu ce, și atunci am văzut-o. După cum puteți observa, acest minunat peisaj merita o dronă care... Sperăm că nu și-a găsit sfârșitul în acel singur copac. Hai, dă-ne o veste bună. Am zis că nu vrem să repetăm episoadele sau știi cum e când deja îți expiră toate subiectele, vrei să... la un moment dat ajungi să le repeți, dar la noi era episod după episod tot cu furtunul, ne-am gândit să dărâmăm puțin drona pe aici. O trântit papaciora! Gimbal-ul mic cel mai mult. E ok, și-a făcut tura. Perfect. Dubla 2. Lesichi! Hai să nu te lovească pe ăsta bot. Lesi? Din fericire nu s-au produs pagube materiale. De ce am lovit drona? Din neatenție. Încercam să fiu un pic mai eficient, pentru că mă enervează drona asta. Nu de-aia am vrut să o lovesc eu intenționat, pentru că mă enervează,
Dar este enervant că durează foarte mult timp setarea ei și simt cumva că oamenii stau după mine când o pregătesc. Așa că am lăsat-o rapid, am ridicat-o în aer și în timp ce îmi punea în centură am dat-o să se îndepărteze de noi ca să încep deja cadrul și nu m-am asigurat stânga-dreapta, sus-jos dacă dăm în ceva. Și se pare că era un copac, am auzit-o doar în timp ce am făcut clicul de la centură, am auzit numai și m-am uitat pe camera de la dronă și era undeva într-un copac. Dar partea bună e că s-a recuperat rapid și fără pagube. Tu ai venit aici, mă. Oi, că am vrut să rupă gardul. N-a sărit, a intrat prin plasă. Da, și mi-e mic ochiul. Am oprit să mâncăm și aparent Lesia a vrut să-și facă prieteni, noi pisica în schimb nu. Unul dintre cele mai frumoase lucruri aici în Albania este faptul că ne putem aproviziona cu apă de la tot felul de izvoare. E plin de izvoare. Și nu e atât de costurile apei cât de calitatea ei. E foarte, foarte bună. E mult. Noi știm că așa am venit atunci de la Ohrid, de la Pogradeț, am venit către Ghirocastăr și ne-a adus cumva așa. Pe la Tepelene pe aici, așa ne-a scos. Și ne-a scos peste munte Google Maps. Unde-i? Ce frumoasă e! Ca să ne însenineze ziua! Servus! Voia să traverseze, o duc încolo? Dar nu, că am avut și o proastă de faci. Nu s-a băgat, draga. Ce arată-o la Lesi. Lesica, vrei să vezi bruscuță? Să o vedeți? Nu? Nu-i place lumușe? Am zis să trecem pe partea alaltă. Cred că voia să traverseze. Da, mă, dar ia mai bine o piuliță de aia de-a mea. Vezi patru care pune, ia le-am Și pentru că băieții au mers în ultimii câțiva zeci de kilometri în regim de concurs, la un moment dat întrebăm prin stație unde e Melente. Melente noi. Am tras frumos pe dreapta să-l așteptăm pe Melente. Am dat prin stație, nu ne-au auzit, ceea ce înseamnă că erau la o distanță mai mare de 1,5 km decât bat stațiile. Am oprit frumos pe dreapta să-i așteptăm. Am vrut să-i sunăm, nu aveam semnal, bineînțeles pe aici că de zeci de kilometri mergem pe macadam și când sus, când jos, la toate altitudinile posibile și imposibile. Și când să pornim înapoi, au răspuns într-un final prin stație. Regimul băieților de concurs a dus la pierderea a 5 prezoane de la cauciucul lui Melente. 5 din cele 6, deci a mai rămas prins într-unul. A luat prezoane de la celelalte roți și a reușit să ajungă la noi. Am pornit acum ușor pe drum până la destinație. Mergem și noi cu viteză normală. Era să dau pe ea acolo într-o curbă. Mi-am virat stânga și s-a dus dreapta. Și am virat dreapta, iar m-am dus către curbă. Și am virat stânga și am retresat acolo. M-am oprit, zic, am pană să-mi bag. Dar n-am avut pană. Era să-mi cadă roata. Am ajuns în Berat, sau orașul celor 1000 de ferestre. Rămâi
Rămâi aproape. Abonează-te la canalul nostru de YouTube și continuă aventura alături de noi în cele mai frumoase locații. Cetatea Berat, uimitorul canion Holte și camparea pe albia râului Lumii de Vol.